Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. În acest episod eu vă voi arăta cum puteți ajunge să vă luați un cuțit pe gratis. Vă voi arăta 5 metode sau 5 site-uri, cum doriți dumneavoastră să spuneți, cum vreți voi, mă rog, să spuneți. Și vă voi arăta aceste metode și sper să vă fie de folos. Haideți să trecem direct. Pe locul 5 avem site-ul CSGO Roll. Acesta este un site de pariat și avem ruletă, crash și cutii. Aici puteți intra la Freebox. Scrieți aici cu litere mari Rem X, dați claim și primiți o cutiuță gratis din care, după cum vedeți, poate să vă pice ceva din această cutie, cred că este. Să vă pice ceva gratis. Ia uitați, a picat un meduza. Deci puteți să vă încercați norocul, codul meu, și mă va ajuta și pe mine. Vă mulțumesc. Pe locul 4 avem site-ul Gamedom. Aici aveți crash, ruletă, trade up, adică un upgrade. Puteți băga aici o sumă de bani, vă selectați de aici ce doriți și dați upgrade. Aici aveți Hilo și Jackpot. Aici dați claim free reward, băgați codul Remus, cum am scris eu aici în chat, vi-l las în descriere și site-ul și veți primi un chest. Din acel chest puteți primi, stați să vă arăt, puteți primi, nu mi-arată mie acum, stați să văd, da, nu mi-arată că l-am luat deja, puteți primi bănuți pe site, care puteți să-i pariați cum v-am arătat și puteți face un cuțit până la urmă. Deci, succes! Pe locul 3 avem site-ul numit CSGO Empire, care este foarte popular, un site foarte popular de pariat. Aveți ruletă, match betting, adică puteți paria pe meciuri de CSGO între echipe reale, care, dacă pariați pe echipa câștigătoare, primiți bani, mai mulți. Aici aveți coin flip, intrați într-un coin flip și dacă vă pică moneda care o aveți, câștigați, vă dublați banii, așa. La ruletă la fel, știți care este ideea. După aceea, aici dați la free case, vedeți ce poate să vă pice. Sincer vă spun că sunt șanse foarte mari să vă pice, adică vedeți 20% șanse să vă pice Safari Mesh-ul, care puteți să-i dați withdraw să-l scoateți în Steam, super mișto. Și aici băgați codul REMX, cum vă scriu aici, vă las în descriere și site-ul, dați confirm și primiți cutia gratuită, o deschideți, puteți să vindeți itemul care vi l-a picat, să-l pariați și cine știe ce skin puteți scoate. Deci, haideți să trecem la următorul site. Pe al doilea loc avem site-ul Hellcase, un site de cutiuțe pe care, după cum vedeți, nu știu, mie mi se pare că arată foarte bine acest site. Uitați-vă puțin aici cum arată toate cutiuțele, cum arată toate astea. Intrați să vă colectați bănuții gratuiți și folosiți codul REMX, vi-l las în descriere, cum v-am mai spus. Îl folosiți, veți primi niște bănuți gratuiți care puteți să-i pariați. Puteți pare să vă cumpărați cutia Rainbow sau cutia Milspec, care sunt niște cutii decente, adică puteți să le cumpărați să vă pice profit din ele, să continuați la niște cutii cât mai bune. Cine știe, poate ajungeți să deschideți o cutie mai bună. Știți ce zic? Uitați această cutie. Da, vă urez succes, să încercați. Merită, de ce nu? Deci, haideți să trecem la următorul site. Pe locul 1 avem site-ul PvP Pro. Acest site este un site extraordinar, deoarece sunt aproape 8000 de oameni înregistrați pe el și aici puteți să jucați 1v1, 2v2, 3v3, 5v5, să jucați la turnamente unde câștigați foarte mulți bănuți pe site, puteți să jucați la League, aveți și misiuni de făcut și vă jucați pe acest site, faceți bănuți pe gratis, nu trebuie să depozitați ca să scoateți skin-uri, dați la store, puteți să vă cumpărați un skin, puteți să deschideți cutii, puteți să vă vindeți skin-urile dumneavoastră, puteți să cumpărați bănuți și toate cele. Și fiți atenți, astăzi cele mai bune dropuri la cutiuțe, din cutiuță de 70 de bănuți, i-a picat acestui om Carambit. Nu este cine știe ce, dar costă 234 de euro. Adică
poate să intre pe shop și îl vinde și își cumpără, să spunem, uite, mai strânge 1000 și își cumpără Stained, acest carambit Stained. Faci bani pe gratis și mie asta mi s-a părut că merită cel mai mare loc, să spun așa, cel mai bun loc pe locul 1, pentru că doar te joci, te distrezi și poți să scoți niște skin-uri chiar foarte bune. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să apăsați butonul de like, sper să-mi folosiți codurile pentru că pe mine mă va ajuta foarte mult și pe dumneavoastră, poate o să câștigați ceva, un skin, și vă urez succes. Ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!